În centrul Clujului, în Piața Unirii, se găsesc două monumente emblematice. Biserica Romano-Catolică Sfântul Mihail, datând din secolul XIV, având în față, din 1902, statuia Matia Corvin. Vedem fațada sudică a bisericii, construită în stil gotic între anii 1316-1390. De-a lungul timpului, biserica a suferit numeroase renovări și transformări. Deasupra acoperișului zărim vârful turnului cu ceas lipit de latura nordică a bisericii, iar lângă noi un turn scară. Proiectul inițial prevedea două turnuri mari în colțurile fațadei vestice de acces în biserică. Acum nu vedem niciunul, deoarece cel sudic în dreapta nu a fost construit, iar la cel nordic s-a renunțat, fiind distrus de 3 ori. De la nord-vest de biserică vedem în prim plan statuia lui Marton Aron, numit aici în 1939 episcop al Transilvaniei, după care imaginea focalizează pe turnul cu ceas construit în anii 1837-1860 în stil neogotic. Turnul are o înălțime de 80 de metri și găzduiește și clopotele, din care cel mai mare, numit Sfântul Mihail, are 2700 kg. Ne-am mutat la nord-est de biserică. De aici revedem turnul cu ceas, latura nordică a bisericii, la stânga detașându-se sacristia, în spatele căreia se înalță sanctuarul. Remarcăm motivele decorative gotice ale bisericii, care se armonizează cu cele neogotice ale turnului, mai tânăr cu 300 de ani. Spre deosebire de vechiul turn integrat în biserică, acesta este lipit de latura ei nordică și are la bază o capelă accesibilă din interiorul bisericii. Revenim în fața fațadei vestice, unde se află portalul principal de intrare în biserică. Deasupra porților vedem un blazon care îl reprezintă pe Sfântul Mihail. Și sub acesta sunt 3 steme ale Sfântului Imperiu Roman, a Regatului Ungar și a Regatului Boemiei, reprezentative pentru împăratul Sigismund de Luxemburg, în timpul domniei căruia, 1387-1437, s-a finalizat edificiul. Intrăm în biserică și ajungem direct în fața altarului principal, realizat în 1870 în stil neogotic. În mijlocul altarului este statuia Sfintei Fecioare Maria, iar lateral sunt cele ale Sfinților Regi maghiari, Ștefan și Ladislau. Deasupra este vitralul care îl reprezintă pe Sfântul Arhanghel Mihail. Având pe scut renumitul său dicton, Quis ut Deus, cine este ca Dumnezeu? În prelungirea corului este naosul tip hală, separat în 3 nave prin 2 șiruri de coloane. În colțul sud-vestic se află capela Schleuning, care conservă cele mai însemnate frește de secol XV ale bisericii. Pe peretele drept, nordic, scene din Golgota. Iar pe peretele sudic, pictura Adorarea Magilor. Și un basorelief modern din 1957, Coborârea de pe cruce. În continuare a ceea ce trebuia să fie turnul sud-estic, vom vedea latura sudică a bisericii. Între 2 statui ale Sfântului Anton de Padova, reprezentat cu pruncul Iisus în brațe, vedem fragmente din cea mai veche pictură, sfârșit de secol XIV, reprezentând-o pe Fecioara Maria alături de sfinți de sex feminin. Sfântul Anton de Padova ținând pruncul Iisus în brațe și crinii în mâna stângă. Vitraliu, 1893, jos cu Sfinții Astric și Emeric ai Ungariei, iar sus Sfânta Maria și pruncul Iisus. Vedem nava sudică cu capela Schleuning în capăt, statuile Sfântului Anton de Padova, poarta sudică și o orgă mai mică. Urmează o tulburătoare statuie a lui Iisus Hristos, care își deschide pieptul oferindu-și inima, probabil o parabolă a pelicanului din creștinismul medieval, cel care își hrănește puii cu propriul sânge, simbol regăsit și pe tocul ușii de la sacristie. În capătul estic al navei sudice se găsește altarul, cei 3 crai de la răsărit, realizat în stil baroc în perioada 1747-1750. Lateral sunt statuile magilor, iar central este pictura Sfintei Maria cu pruncul Iisus pe genunchi. Prin arcada din stânga revedem corul și mai ales portalul sacristiei, realizat în anul 1528. În sens invers, prin aceeași arcadă, revedem altarul sudic. Urmează altarul principal, sanctuarul, cu o lungime de 20 de metri și 10 metri lățime, aflându-se în prelungirea navei centrale,
hala având 50 metri lungime și 24 metri lățime. Central se găsește un superb amvon realizat în stil baroc în anii 1740-1750, iar deasupra portalului vestic, orga cu tuburi conținând piese originale din 1753. Suntem în colțul nord-estic al halei și vedem altarul Sfintei Ecaterina realizat în stil baroc în 1750. Altarul a fost mutat aici în 1956, tot atunci pictura Sfintei fiind înlocuită cu un relief al unui alt altar dezafectat. Alăturată în peretele nordic este ușa prin care vom urca scara spirală. Și printr-o deschidere vom admira de la înălțime interiorul acestei biserici care a fost folosită pe rând de 4 culte creștine. Până în 1545 a fost catolică, a urmat reformat luterană, apoi reformat calvină, apoi 150 de ani reformat unitariană, iar din 1716 a redevenit catolică. Revedem corul și altarul Sfintei Ecaterina, iar de aici, din zona mediană a navei nordice, intrăm în altarul situat la baza turnului cu ceas, lipit de latura nordică a bisericii. Vitraliul din dreapta îl reprezintă pe Iisus pe tron, primind o ramură de palmier și binecuvântând depunerea armelor. Central este statuia Crucificării, realizată și dăruită pe la 1900 de renumitul artist Fadrus Janusz, cel care în 1902 a realizat și grupul statuar Matthias Rex din fața bisericii. Vitraliul din stânga înfățișează scena învierii, în stânga fiind reprezentat un soldat roman. Vedem nava centrală cu amvonul și apoi peretele nordic cu intrarea în capela vizitată, un vitraliu reprezentând mărturisirea lui Petru, iar deasupra ușii nordice vitraliul Crucificarea lui Iisus. Capela nord-vestică, situată la baza fostelor turnuri care s-au distrus succesiv, are ca piesă centrală grupul statuar baroc din 1753, Sfânta Cruce sau Sfânta Treime. La bază, îngenunchiată, Maria Magdalena îmbrățișează crucea. Dumnezeu îl binecuvântează pe Iisus, lângă capul căruia zboară porumbelul Sfântul Duh.